Salutare tuturor! Numele meu este Adrian și am revenit cu un nou tutorial în care o să vă explic cum se face un track audio real chord pentru Ketron Event. Simplu, rapid și eficient. O să construiesc un track audio pentru un ritm de etno și voi folosi VST-ul Nexus, unul dintre sunetele VST-ului Nexus. Nexusul sună foarte bine și are o spațialitate incredibilă și de asemenea efecte incredibile. Eu nu voi folosi efectele din Nexus deoarece îmi doresc să folosesc efecte din clapă ca să pot controla nivelul lor. Să trecem la treabă. Voi începe cu acordul Do major, pe care îl voi cânta răsturnat, deoarece îmi doresc să fie cântat acolo unde sună cel mai bine și voi folosi acorduri simple, închise și chiar eliptice pe alocuri. Îmi doresc să fie cântat cât mai egal, așa că voi crea acordul folosind mouse-ul. Am făcut primul acord. Apoi copiez și lipesc succesiv până completez cele 4 măsuri. Apoi voi face celelalte acorduri. Pentru minor, copiez secvența și modific terța. Apoi creez acordul Do major cu septimă mică folosind aceeași tehnică. Creez și acordul cu septimă mare, apoi diminuat, minor 6 și minor 7. Nu este nevoie să fac înregistrări pentru toate acordurile pe care le recunoaște clapa, pentru că în ritm vor fi și track-uri MIDI care vor cânta și vor suplini informarea acordurilor. Am aici o listă cu acordurile pe care le recunoaște clapa și denumirea care trebuie dată wave-ului. Cei interesați de această listă îmi puteți lăsa o adresă de e-mail în comentarii și vă voi trimite lista. V-am spus că voi lucra rapid, așa că voi copia totul, lipesc, selectez toate notele și ridic un semiton. Am obținut acordurile pentru gama Do diez. Și așa mai departe. În gama Mi schimb răsturnarea, apoi continui cu copii și past. În gama Sol pun acordul în stare directă, urmez pașii de mai sus și am terminat. Export și copiem în clapă. Am deja toba și restul ritmului construite. Iar acum să ascultăm. Calitatea și claritatea sunt la un nivel maxim. Ritmul se va putea achiziționa de pe site-ul edamusic.ro, unde găsiți și Ketron Event pe stoc. Acesta este doar un exemplu cât de ușor și cât de simplu se poate construi un track audio pentru un style pentru Ketron Event. Folosind un citat celebru care spune "Cerul este limita", aș putea spune că limita pentru ritmuri în această clapă este doar imaginația utilizatorilor. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și pe curând vă aștept cu tutoriale și alte lucruri interesante despre această clapă interesantă.